mai sus, iar stați mai în spate. Mai sus, mai. 9, nu? Ești! Joacă! Da! Nu se face. Așa, perfect, deschidem bandă. De ce ți-e frică? Puteai să mergi singur. Joacă, Dragoș. Du-te, Eli. Du-te chiar, Eli. Bun, urcă. Urcă că ești la picior. Răzvanul de linie. Răzvanul de linie. Nu te face, nu mai pleca de lângă el. Bravo, foarte bine. Ei, Toni. Hai, Moise! Hai, Nu mai pleca de lângă el, ai probleme? Patrick! Patrick! Ia-ți omul în piept! Lasă-l, Pe așteaptă să cine fie lângă ți tine. Danciule? Ia, joacă tu de acolo lângă el! Hai sus, lângă el. Bun, joacă! Haide! Așa, Hai, dă! așteaptă! Bravo, du-te! Ce-i? Mari, mai repede, măi, Dari, că nu e singur! Bogdane, unde ești, Bogdane? Urcă cu pasă! Dari, strânge! Du-te, Eli, du-te, Eli! Du-te, Eli! Bravo, Predoiu! Singur! Pas! Bravo! Hai pe picioare, nu pleca! Hai, bravo! Hai pe Urcă! picioare, Dancu! Nu pune mâna! Bate-o! Ce-i? Foarte Aoleu! bun, bravo! Nu-i caie! Dari! Trebuie ca lumea centrarea că altfel faci contraatac! Lungă, care la centru? Vedi mai sus un pic! Predoiu, stai prost! Du-te, Eli. Băiatul tău! Ce? Du-te! Haide, Buhat, du-te! Haide! Strânge-l! Lunga! Strânge-l! Mai repede! Hai la pas! Bine, mă! Ăsta, Sanadol! Bravo! Edi, Joacă! pune-te pe Miguel. Hai mai repede la ea! Da! Bun! Ești la margine! Vai la margine! Eli! Înapoi! Așa! Ce dai pas? Hai mai sus, urcăm! Vino până în el și până mă dai pasa. Urc până atunci cu el. Hai mai sus la om! Hai! Hai, du-te! Bravo, Da, urcă! pe ritmul ăsta nu o să recuperezi nicio minge dacă Da. joci Hai, relarea asta. hai! Aleargă! Du-te, Raul! Mai mare! Du-te, Mai boța! tare, mai bine astea foarte că se ia! Unde și celălalt? Pune-ți minge aici, repede. Patrick! Lungă, 3! Așa, acolo! Teo! Du-te! Haide, Predoiu, ce faci? Ce? Hei! Atenție să dublezi pe Buhar, să facă tine. Hei! Hai mai sus! Darian, mai sus! Hei! Predoiu, mai sus! Moise! Stai mă pe nouăle ăla, nu miște grăbi. nimica! Hei! Băi, dă-mă pasa ca lumea, băi! Unde se duce? Deschide! Deschide! Doamne! Ah, Ăla se duce în fundul câmpului. Răzvan, atenție la poziție în teren! Darian, zona ta! Atacă! nu ca să schimba regulamentul. că să Ce? faci fază, să se Pune dea. piciorul, bravo! Joacă Legu, joacă-l! Fără baut! Hai de drumul! Hai, Stanciule, joacă! Ia! Hai, Luca, aici! Predoiu! Predoiu! Ce-am spus că e Darian sus? Ai dat? La numărul 10! Dacă interior, Bogdane, Predoiu, vezi că stai, ești în mă, offside! Ești în offside, bă! Băi, eu stric și tu te aduci în continuare! Centru și el în margine, nu? Ce te uiți ca vaca la montă? Mai sus, Patrick, un pic, Darian, mai sus. Așa, acum mai bine. Nathan, vino mai stânga. Nu dai pasul de Urcă, Bogdane!
Bun! Băi, discut, Da. măi. Haide, Crișan! Bun! Nu te face, Înapoi, insiste. bravo! Insiste. Păi și la ăla, deci e balerină specială. Dă-o, băi. Așa, aleargă. Balon careu și Aleargă. Bun! Păi dacă alergai, o ajungeai. Urcă cu har! Hai mai sus. Da. Hai la partea asta! Ești mai la centru, cotule. Și ușor, singur! Nu te grăbi! Vino la ea, Ionatan, că ești. Așa! Bravo! Strânge-l acolo, strânge-l. Strânge-l, strânge-l, că n-are voie să iei. Uite-te! Aduceți-vă Așa. acolo! Hai afară, că văd că ești obosit. Hai la Hai partea ăsta. asta! Vii târziu! Nu că tu alergi, zici că e cu Dă hernie. și tu! Bravo! Dribbling! Aleargă! Cine dublează pe Tabuia? Aleargă, du-te, ajută-l! Ajută-l! Hai, Ionatan, ești obosit. Hai, la febră musculară. Da, nu mai duce în dreapta, Nata, stai aici. Hai mai repede odată. Hai, Tabuia, mai sus! Haide, Vlad, haide! Pasă simplă! Hai, mă, că mă Simplă țin pasa. minus cu un om. Așa! Dă, Ranata, pleacă! Nu te face, Da! nu te face. Cei! Foarte bine! Dă repede! Dă odată! Dă odată, mă! Și pas! Sus, pula, Haide, haide, haide! Așa! Fără frică! Le doi dă-ți-o mai lungă! fără fault. Și... Ține mă la pasă, mă! Singur! Da, singur! 2 la 1, 2 la 1! Urcă tare! Uite cum fuge, ești general. Dă-o, mă, scoate-l acolo. Spate-o, spate-o! Bravo, Patri, bravo! Dari! Stai și te uiți Rămâi în loc când să-l urcă ajuți, prețoiul, stai, te stai. uiți, te împiți la el. Dari! Ni l-ai intrat și deja ai Numărul 7 al crapte, tău! Tabuia, celălalt! Haide, primul la minge! Hei, dai prost în teren, Hei. nu mai încurci. Cine vine la minge primul, mă? Așa, aici stai. Bun. Nu te face. Bravo. Ia-ți omul în piept. Ia-l în piept, bă. Darian, ai în vedere șeptarul. Dar de ce pleacă? De ce dai bilet? Uite, uite. Predoiu nu era mai vedea cu de aici careu? Calm. Era cu cel acolo. Vreau să vezi ce să lupte cu ei. Urcă în centru, băi, medicament, trece în centru acolo. Edi, Anadol! Schimbă, uite la asta, mă. Stanciule, are dor! Dă-o! Dă-o! hai luptă pentru minge. Du-te, du-te, Dai du-te! prost, Var în teren. Aoleu! Var, dai prost în teren. Spate-o! Hei, trebuie să dublezi pe Tabuia. Nu mai pe Era simplu. Nu, pot să bat eu! Pot să bat eu de unul! Miși, treci în gol. Dragoș! Haide, nu mai faci. Bate-o tu, Dragoș! Dragoș, bate! Darian, îngâne ferile puțin. Ei, dar nu-i distanța! Elu! De acolo nu-i distanța! În centru, el în margine. În centru, adversarul la margine. Nu invers. Eli! Mai încolo și așa stai, așa! Ei! Dragoș! Hai, urmărește. A! Cine-o fost? Nu te-am trăit! Hai mai sus! Urcă! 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 Unde ai dat-o, băi? Paracetamol! Băi, Vlad, Hai la ea! Rămâi, Bogdi, rămâi asta la tine, băi! Bine! Stai că bine! Părești fără să faci pauză. Bravo, scoate de acolo. Scoate-o. Tu! Bravo, scoate-o, Sanadol! Sanadol! Băgați-l, domnul, domnul, nu pierzi. Da,
Ieși afară, ești bolnav. Hai, Luca. Haide, Edi, haide, Edi! Te trezești, Luca, da? Dă-l piciorul! Du-te! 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 Vino! Ieși afară! Luca, centru, acolo stai, în centru, mai sus. Urcă sus, Luca. Hai la ea! Hai la ea! Ei! Noi jucăm fotbal, nu jucăm rugby pentru 3 puncte. Strige-l! Eli, dacă erai mai atent, o recuperai, dar tu sari ca beșina. Hai, nu te faci, strânge-l fără pauz. Strânge-l fără pauz, așa. Deschide, bravo, vino la ea. Vino, mai la ea! Vino la pas odată! Bă, ce-ești tăpit? Ai învățat frâna! Schimbi jocul în partea cealaltă! Răzvan! Nu mai opri mingea, de ce ai opri mingea? Lasă-o să curgă și te duceai direct spre poartă! Peste! Dai drum odată! Acolo! Ce? Deviază! Deviază! Singur! Vino mă mai repede, că dă drumul! Vino la ea, așa! Vino la ea! Bă, Eli, dar nu mai stă în spatele lui, bă! Hai, tăbuia! Du-te! Du-te că n-are voie să o iei! Pe bancă! Singur! Nu te face! Ei, Stanciule! Stanciule! Dă-o! Hai, Bogdane! Dă-o! Dă-o, mă, aleargă! Ajută, Vlad, dai prostul de Vlad! Vlad poate să dea cu tine! Hai, scoate-o de acolo! Bravo, Luca, dă-o, bravo! Hai la ea, Bogdane! Dacă pe noi! Dă-o! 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 Hai că-am luat-o! Lăsați-o! Dă-o, mă, dă-o! Hai la ea, Stanciule, ești primul, bravo, medicament, bravo! Hai la ea! Calm! Fără fault, calm, bravo, deschide! Aoleu! Mamă-i cu tremur! Ei, Luca, stai pe bancă ca să nu pici. Stai pe bancă și ține-te de bancă să nu pici. Ioace, curăvarul nostru, domnul! Mama, mișto ești bun. Hai la ea! Ești la bani, ești! Hai mai sus, Eli, vezi că dă acolo! Minus! Seme, la pas! Hai la ea, Stanciu, nu te face! Rămâi pe picioare! Luc! Scoate-o! Scoate-o! Vino la ea mai repede, Bogdane! Patrick! Dacă ți-ai frică, vii afară! Bogdane, a venit Elena! De ce e asta? Mă, nu mai dă în spate, mă! Singur! Elena! Scoate-o, așa, Luca, bravo, scoate-o, lasă mâna! Scoate-o mai repede! Scoate-o! Bravo, Pretoriu! Și! Nu lăsa! Eli, vină mai în bandă aici, mă! Du-te! Du-te spre ea! Dă-o! Dă-o! Dă-o, mă! Hai, Luca! Strânge, Luca! Strânge-l acolo! Bravo! Deschide! Hai, disperaților! Mai aproape de om! Merge Patrick și cu...
ești la centru, aici pe centru. Ia-o de cara, așa, Sus, stai cu jos, sus, jos. Seven, trei. Go tu! Ce? Mă uit la ăsta, cum Ăla-i, dar tare. nu te face, deschide. Trebuie să mă faci. Deschide! Pasă mai repede! Haide! Haide! Asta faci. Băi, te trezești? Băi, joacă balta! La centru, haide. Duval, vino aici. Ce? Nu te face? Băi! Ce faci, mă? Da, da, tu, ba, dar să bați ca lumea lăsat de adversar. Ia drumul! Du-te mai în centru, Buhar. Stai să vedem mai șofac. Ești acolo că-l Fredoiu! offside. Vino aici la decar. Bă, Stai ești la mă decar. de acolo, Fredoiu, bă! mai aici, așa. Ce? 4! Tardonezi. Vino pe doi, vine pe doi. Deschide-mă mai repede, mai Și mai alea, aproape. deschide! Alea, Bocane! Bă, dar nu alergi nimica, bă! Ce? Dă-i și tu! Da! Ei, ce faci, mă? Iar ia, bate pe poartă! Luca! Ce faci? Ia batai mingea, nu picioarele jucătorilor. Crișan, Aia e Crișan, treaba ta, te iei mingea, Crișan. nu piciorul. Vino aici lângă zid, stai în țară. Acolo, acolo, stai La așa. om, cotule! Acolo, bravo. Ești, mă, nu mai tătui, scoate Edi, tu. pleacă de acolo. Ești de acolo! Bogdane! Lungă! Alo! Singur! Bă, Eli, bă, te scot afară! Singur! Nu, că te ia lungă, nu Ieși! mai. Hai mai repede, dă aici. Ieși! Ai emoții mult? Bravo, Dragon! Hai mai sus! Nu te mai întoarce! Bravo! Ei! Intră! Nu te mai întoarce! Stai pe picioare! Dă-i mă și tu o Scoate-l! dată! Vino la ea! Urcă cu pasă! Patrick, fricos ești, Mă, Patrick! urcă cu pasă, ți-am Ce mai spus! fricos ești, Patrick? Dă-i dreapta, dreapta! Băi, dar să ne alergi, Eli, că faci febră dacă alergi, Eli! Odată nu treci de omul, băiatul ăla! Ei, Nu du-te te pe la poartă! face, fără Du-te pe la fault, poartă. va la minge, Da! face-o! Lasă afară, cald, cald! Edi, soluție proastă. Preluare, cu stângul, tragi cu dreptul. Anatul, hai mai repede, că e galben! Rapid! Aleargă! Ia uite-l pe tabuia, că se bagă sub minge. Las că ei se protejezi numai. Tabuia ești obosit de la școală, cred. Nu te ajută-l! Dă-o! Ai locul pierdut. Băi, Bogdane, dar construiește pasa aia! Pentru ce dai înapoi? Lungă! Acolo stai pe doi, acolo e bine. Stai acolo. Cumva la șeptar, așa. Dar nu stați doi pe un loc. Hai la ea. Mână, Haide, de ce ți-e frică să ai cu capul, măi? mână. De ce să ai cu capul, Buhar? O cu o mână, mă. Dar ce te scoți acum, mă. Singur. Pleacă, Răzvan. Așa, Nu te face! așa. Nu te face! Așa, bine, bravo! Hai, Răzvan, Edi. Danciule, ești mort! La margine. Strânge-l! Danciu! Hai afară, te gata! Predoi, hai cu capul, cine dă? Era gol, domnul! Hai, intră, acolo stau și pe partea. Nu mai testa, că nu te mai bate, oricum joci în reloare. Tu până alergi, așa alergi, deci că ești pe slow motion. Așa s-a ține. Danciu! Ești pe acolo! Ești pe acolo mai repede! Strânge-l! Strânge-l! Da, pune umărul. Da, Strânge-l! bravo.
Scoate-o! Alea, Luca! Bravo, alea! Bă, dar alergă, mă, Eli, bă, dar să nu alergi! Apoi a creat cu cine sau Edi. Strânge-l! Urge! Da! Ce face, fără pauz? Unde intri, mă? Pe teren intri? Bă, tu intri prin teren? N-am intrat pe teren. Cum nu ești prin teren? Ii, bă, Bogdane! Ii, bă, dar nu acolo, Bogdane! Recuperare! Lasă-o! Domnul Cacalo, se ridică. Spatele mingii, nu se mai pune dacă e spatele pasta pe mare. Dați-l în pula hărtuță, așa se va întâmpla. Ai viciat deja un scor, nu ai viciat. Domnul, pot să bat eu? Ei, noi dăm capul! Du-te, bă, Cioco! Acolo! Apoi abate, nu te grăbi! Așteaptă! Golețul lângă tine! Goleț, bravo! Nu dă înapoi dacă vrei la pintă. Pe doi, forma pe doi, care? Ei! Haide, dă-i-o! Da, dă-i-o, amară, fac! Dă-o, Luca, nu mai ține, dă-o! Aleargă, Eli! Răzvan, nu poți să-i Du-te! Du-te, Eli! Ce? Alex, ce faci? Deci ești atent, Alex, puteai să iei mingea. Du-te, Cotu, ajută atacul! Sami, unde te duci, măi? Nathan, ia numărul 3. Ceva sta acolo, acolo. Urcă! Moise! Sengur! Sengur! Pune jos mingea! Ajută Darian! Deschide! Acolo! Ești din careu! Dă-i-o! Dacă Răzvan! Du-te tare, tu poți! Da, să mă poți! Nu poți! Hai la pressing, toată lumea! Ia-o, vezi că vine! Alea, du-te, du-te, Eli! Mă, du-te, mă, uite-te la mingea aia! Patrick, nu mai pune nimeni! Caută combinație! Dă-o lungă! Alea! Alea! Haide, Edi! Bravo, Luca! Trisi picioare de la calciu! Scoate-le aici! Da, hai câșat! Ești! Ei! Du-te, Bogdane, aleargă! Ai interes! Aleargă! Fără mână! Nu dă-i-o, Edi! Hai, strânge-l acolo! Bravo! Strânge-l! Bravo! Haide! Tău, bravo, hai la ea! Gol! Pune jos! Uite-te! La margine pe doi, nu centru! Lasă-o! Da! Tău, mă, de acolo, Ce? fără mână! Uite pe gol! Băi, Sau, dați Hai repede! gol ăsta de minge, mă, Hai afară, mă! repede! Hai, Sam. Hai repede! Hai, Luca, la ea! Scoate-o! Da! Și centrare! Vine la el! Haide! Da! Patrick! Dă-o capul! Dă-i gol! Luca! Ești fundaș în spate, central cu Paul! Cotule! Urcă! Da! Pregoare! Eu da, Johnny! Ana repede la ea!
Alex, continui jocul, Alex. Rămâi aici pe centru, nu mai te duc. Merge, bravo! Și! Ia-i, stai! Du-te, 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 du-te! Du-te! Paul! Du-te în careu! Eli! Urcă, urcă! Hei! Proposenți! Careu! Băi, doi mă și nici unul acolo! Băi, Bogdane! Mai sus! Mai sus! Du-te că dăm bandă! Nu dai pasul de atac, așa să atace. Da, dă și tu. Bravo! Ce? Careu! Strânge-l! Strânge-l! Ce-i preluare? Edi, e singur! Ei, Paule! Mai scoate-le, nu mai tot așa Ce în aștept? păzile astea, mă! Uite-te la... Asta, la Prodica, la sport jucat. Ăla prost. Pune jos, Bogdane, oprește-o, mătă! 2 la 1! Edi! Bă, Bogdane! 2 la 1, băi! Bă, jos sau ieși afară? Nu mai juca din astea! Alea! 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 Du-te! Du-te! Du-te cu pasă! O să mă iau la el! Vede frică de el! Bate-te de el o dată! Luca! Stai aici în piept la nou! Atent cu fața că pierde tot! Spatele lui, în spatele lui! Val! În spatele lui! Așa! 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 Dabuia! Pleacă de acolo! N-ai ce căuta acolo! Las că vine Crișan! Bogdane, du-te lateral pe respingere! Ține pe 13 aici, Predoriu! Bun! Acum ai grijă! Ce? Ieși afară! Capul meu, copile! Prima și ultima dată când ai bătut-o. Meciul ăsta nu mai bați. Aoleu! Alea! Ajută-l, Bogdane! Ajută-l acolo! Strânge-l! Strânge-l! Dacă era acolo, Bogdan! O recuperai! Scoate-o! Băi, dar aleargă, băi, Paule! Alea! Eu! Alea! Eu! Ăla cu dă cu draperia. Hai, nu te face. Scoate! Alea! Bravo, scoate-te acolo! Nu lăsa n-aud! Bă, nu mi-o lăsa n-aud, mă, e destul că ai dat-o numai atâta! Ia la o! Ia la el, că joacă pe bancă! Vede-l să aminte! Bun! Alea! Alea! Doi și Haide, nici haide! Hei! Deschide! Nathan! Deschide! Du-te! Du-te! De mingea! Bă, Eli!
Paul. Dar nu-i pui. Dar nu-i pui. Nu-i colegul tău. I-am zis eu, domnul. Lungă. Hai, Elia, aleargă odată. Haide, băi, Zaza, Nu dă-te. te face, nu te face. Hai, Scoate de Răzvan. acolo, scoate. Bravo, hai la ea. Ce-i? Băi, dar tu tot în spatele lui stai, mă. Băi, deja mă omor și te scot afară și nu mai joci. Hai afară. Hai afară. Oh, că s-o gătat. Domnul, fraților. Hai sus, băieții! Raul! Vine aici, mă, ce faci, Anatol? Aleargă, mă, du-te! Ia n-a zici că e la defilat, la premiile Oscar. Crezi că e la iubita ta de la Cintia, ce? Timbel! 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 Pleacă! Da, sorry. Hai, Bogdane, mai insistent acolo, așa, insistă, du-te! Du-te! Bine, joacă! Du-te, bă, mai mult, Eli! Da. La fotbal, copii amici. Are vrea. Care de Sabo, mai sus, Sabo! Andy, bravo! Strânge-l! Strânge-l acolo, Luca! Strânge-l! Andy! Scoate-o! Bravo! Paul! Hai că ne auzim. Strânge! Nu te face! Hai mă, nu sta și te uita! Leargă! Du-te, mă, Bogdane! E singur, Bogdane! Du-te, atacă porta și dă-i gol! Și dă-i gol! N-ai ce căuta tu sus, Paul! Lasă pe Luca, lași pleacă de mai sus. Fără, Paul, joacă! Joacă! Pune-o jos, deschide, dar ce stil de prinoare e ăsta, mă, de la curva? Nu te face, strânge-l acolo, hai la ea! Hai la ea! Așa, du-te, Bogdane, atacă, ce? Haide, care e la respingere? Nimeni nu-i la respingere, cotule! Strânge-l! Mai Eli, dar vină, mă, odată, mă! Nu te face! Nu te face! Uite că e liberă, ține banda aia, Sami! Sami, nu mai te duc! Hai, Sabo! Ce, te dați, Andy? Scoate-o! Scoate-o! Hai de acolo! Dar vină, mă, spre ea, mă, mai repede! Hai de la preț! Dă-o!
Hai de puturos să mor eu, mă. Scoate-o de acolo! Scoate-o, mă! Băi, Eli, atâta ești de puturos, bă, că nimic nu joci! Aleargă! Ce faci? Bravo, scoate-o! Achea noastră! Bravo! Hai, dă-o! Noi dăm! Noi dăm! Du-te, Paul! Băi la ăsta, băi Eli, băi, dar tu deja joci la bășcălie, băi! Scoate-o, dar vină mai la pasă, bă! Scoate-o! Bă, dar așa, da, zici că sunteți anemici, mă! Urcă, urcă, urcă și dă masa! Urcă! Dă! Dar unde dai, mă? Băi, bă, cu cotul gândești, mă, nu cu capul! Dă-o! Dă-o! Bă, tu ești nebun la cap, mă! Du-te la recuperare, nu sta! Vezi că o deschide! Vino la ea! Hai, ia-o! Lungă! Dă-mă odată, mă! Hai, Dragoș! Dragoș, poate-o! Băi, te-au făcut, mă! Urcă, rămâi aici, Luca, nu mai urci! Stai acolo la centru cu Paul! Urcă Sami și Ionatan! Stai acolo! Oh. Nici acolo! Dar nu-i nimeni la bara întâi! Dă-ți la bara cincea! Nu te face, rămâi pe picioare! Băi, Sami, ce faci, mă? Nu, băi! Și pe loare! Pe loare! Sami, ieși afară, Sami! Hai afară! Hai, că-ți faci joc de meci, hai mai repede! Păi tu stai și te uiți la el cum trece pe lângă tine, bă? Alo! Tu stai așa, te uiți la el cum dă cu mingea pe lângă tine, mă? Hai, joacă, nu mai juca acolo în față, dă-o! Hai la ea! Bă, alergă, mă, Eli, mă! Dar strânge-l, mă, hai odată! Strânge-l! Strânge-l că n-are voie! Mă, hai, Bogdane, la ea odată! Hai, urcă, ușor, deschide pe bandă! Lasă-l pe Paul! Vinge-o 3-2! Hai sau ce faci? Hai, urcă, pasă! Dă-o! Dă-o! Hai la ea! Eli! Dacă nu alergi, hai afară! Hai afară, că văd că nu mai stai și te plimbi pe teren ca nesimțitul! Bă, Eli, alergi! Nu te face! Strânge! Du-te! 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 Uite, mă, și nu mai într-un de nici și face. Dă-te-mi gesticulezi aici. Hai afară!
tale. Primul la Miguel. Eli, vine afară, că văd că dormi. Hai afară. Hai afară. Hai afară, nesimțit de ce ești. Du-te locul, Eli. Stai să iasă. Eli e nesimțit. Ești afară, poți primi să te schimbi. Ba joc de meci. Singur! Fă! Singur! 5! Bagă popa! Întrebare, faci! O să faci cu latul! Altă. Rețineați poziția, Sabo! Poziția! Așa, Sabo, hai! Și, aproape de... Dă-i-o, hai, Rale! Singur! Pleacă, Blaj! Dă la Blaj! Aici, că văd că joci de balet, joci. Și te faci, Afară! Afară, că văd că numai balet îmi faci. Intră locul lui, stai să iasă, prostule. Luca, trenoare! Hai mai repede! Ce tot așa? De balet îmi joci acolo, pe n-am nevoie de balet, că nu suntem la dansuri aici. Rareș, Paul, și de la Luca. Dați pe Blaj, că Blaj e Ei, bună. amândoi stați și vă uitați ca tempiții. Uite și la ăla cum dă, că taie iarba în locul lui Gigi. Haide, Andy! Luca, te-am băgat! Demonstrează ceva! Dai cu piciorul, zici că tai iarba în locul mașinii de tuns! Numai gălăgie ai de tine! Haide, haide! Ce? Hai, Bă, de unde o dai, mă, dar bă! Bă, cât ești de mare, bătaie de post, bă! Hai să văd! Hai, hai! Hai, da lumea! Hei! Hei! Nu dai tei! Bravo, Alex! Vezi că ți-o dea, ți-o plasează pe toți. Băi, dar nimeni nu stă pe oameni, băi! Bate-o! Pune-o jos, deschide! Hei! Da! Pune-o jos, am spus, mă, bă, dar tu ești împit rău, mai rău ca ăștia la-ți micuți, bă! Bă, și ăla cum fuge, zici că e anemic. Băi, Stanciule, alergi? Sau ieși afară? Că văd că numai gălăgie de tine. Luca schimbă cu Ionatan. Ionatan. Moise! Hai, mă, Luca! Ce floare aia? Da, măi! Luca! Hai afară, Bogdan! Hai afară, că faci joc. Hai, că văd că faci joc de meci. Lucrăm numai la păștirie. Păi dacă pierd, măcar pierd cu ăștia mici. Primul la mici e pas. Bravo. Și tu, Blaj, pleacă! Pleacă, Blaj, lateral! Până la stand, îi confuge. Și Andy! Andy, dormi! Dă centrarea! Da, haide la minge! Matiu! Alearghe! Nu te ajută, Rareș! Mijlocaș și repliere, Andy! Hai, mă, odată, mă, copieți! Așa! Acolo! Așa, să luăm mingea! Bravo, Sapo, hai, Sapo! Hai, Sapo! Hai, Sapo! Foarte bine! Da, da, faul, faul! Iron! Iron! Ei, da, Rareș! Care e zona ta, Rareș? Așa, hai la ea! Hai la ea! Treci de el. Așa. Ei, nu ataca de chestii, mă, Rareș! Prea lungă, prea lungă, prea lungă, bă! Rareș, care e zona ta, Rareș? Păi stai pe stânga, nu mai trebuie că strângem care mai vrea. Urche!
Bentiță, urcă, dă-te, Bentiță! Și? Luca, acolo trebuia să stai tu! David, haide, David! Hai, Raul, și tu, n-ai jucat, nu? Mișcă-l, domnule. Ești Călin. Călin, l-am dat. Hai la joc! David, nu mai veni Careu! Hai, strânge acolo! Joacă, mai repede, pas! Schimbă, așa, Ra, bravo! Așa, hai la ea, hai la ea, hai la ea, hai la ea! Mână! Ce joacă! Și fragmentează jocul și nici că joacă. Iese, Datorezi, datorează! Joacă! Exact ce am spus la Hărțuț, că mi-e frică de ăștia apoi că arbitrează, că X-ul, exact asta s-a întâmplat. Paul, pleacă de acolo, Paul! Paul, mai sus! Noi pot mingea noi, dă-le lor afară, da. Singur, preluare! Eu vă spun că ești blond. Vă spun degeaba că ești blond. Lași, bravo! Bă, la ăsta, nu. Hai la ea. Hai, du-te, du-te, fără mână. Fără mână. Bravo, Alex! Fără mână. Bravo! Dă-și tu! Foarte bine! Pleacă, Pleacă, plai! te miște lungă. Aici! Ai pus pe banderole, disperat. Haide, Andy! Scoate-o! Scoate-o! Du-te! Du-te, continuare! Ca aici, Andy! Retrage-te! Haide, Andy, că stai și fără! Urcă! Careu! Du-te mai repede! Du-te! Ce? Nu-i nimic, hai, față la joc! Hai sus! Hai sus! Hai, Rareș, aleargă, Rareș! Andy, pleacă, Andy! Luca! Pleacă odată! Vineri seara românii au talent! Bravo! Mai tare! Da, dai mingea aia! Pleacă, Andy, ce mai stai acolo? Joacă, hai la ea! Da, Hai la ea! Strânge-l! Luca, joacă, Luca! Strânge! E, tot ce-o fost la ea ați fluierat, tot ce-o fost la mine n-ați fluierat. Paul, stai acolo, Nimic, joacă cu Alex! deci el exact ce mi-a Alex, fost cere! frică. Paul, du-te mai sus! Așa, Alex, așa! Ce? Joacă, Edi! Bun, la margine! Dă în față la găpă! Hai, Alex, greșită, pas, Alex! Face contraatac! uite-te și deschide-o! Dar bă, frate, bă, tot am frontele joci, mă! Lași, pleacă, Vino plai! ăsta, cum te cheamă? Eli. Dă-mă mai lungă! Hai la ea! Băi, dă-mă mai lungă, măi! Hai la ea, nu te băga în spatele lui, măi! Dragos! Hai, Luca! Da, să văd acum! Dă-o! Bravo! Hai la ea! Stanciule, hai! Zici că ești anemic, zici că ai mâncat ciocolată expirată! Uite, uite, cum se bagă în Paul! Reluare, de la margine, Anti, ești la margine! Să cadă!
Afară, Stanciu, Cotu. Soluție! Intră, Eli. Hai, Cotu, afară. Doare gândă că E banderola la Eli. Intră în locul ăsta. Cotu. Locul lui Stanciu. Stanciu! Du-te afară că ești anemic. Intră în locul lui, mai repede. Duci fundat, da. Hai la ea! Mă, dar nu mai sta în spatele lui, mă, așa. Haide! Hai, Bentiță! Și? E gol, da. Ia e. Dacă Luca puteai! Așa, hai la ea! Ei, zici, ales, mă, copile! Intră Bișan! Sabo! Intră pe doi! Luca, du-te mai în bandă, te-am pus! Hai la ea, hai la ea, du-te singur! Mână, uite cum îl trage de tricou, mă! Băi, Mario, bă, dar clar îl trage de mai eu, mă! Hai! Dacă nu vă fac refuzare, nu mai aplicați pe aici. Singur! Da! Luca! Ești pe acolo, ești pe acolo! Care-a jucat-o în spate, bă? Hai la ea! Hai la ea! Singur! Dă-o, mă! La un doi! Plai! Plecă la un doi, plai! Nu te face! Ăla-i șut, mă, plai! Lungă! La ce forță ai, tot aici? Hai la ea! Hai la ea! Deschide! Dragoș, deschide! Rareș, aleargă, Rareș! Hai, dă-o! Rare! Bravo! Pleacă, Rare! Ce mai stai lângă mine? Urcă, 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 Eli, urcă, Eli! Dacă el să-mi piedică în picioare. Hai la minge, mă! Bravo, du-te! Hai, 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 hai! Bogdane, ajută atacul! Raul, unde ești, Raul? Păi du-te pe bandă acolo! Bun, urcă! Hai la un doi, cine vine? Ce? Bravo! Așa, bun! Scade mingea, primul la Hai la minge! ea, hai la ea, hai la ea! Sus minge! Hai la ea! Du-te, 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 du-te! Fii, fii! Hai, fi clar, tragere de tricou! Dragoș! Dragoș, te rog, te rog. Hai, urmărește! O să fie 2-1. 9 metri! Zero, hai la joc, hai la joc! Hai la joc!
Rareș! Hai sus, Rareș! Hai, Dragoș! Băi, prelungire Strânge-l acolo! E prelungire. Dar mai este Mai mult. E prelungire. Vă rog, egalat, vă rog, egalat. Nu, Nico! Rareș! Aici! Bă, așa mă trăgeam mă de mani, mă, și nu eram... Luca, tu ce număr Așa mă trăgeam. Ce număr are? Hai! Joacă! Joacă așa, Raul, bravo, dă-o! Hai! Strânge-l acolo, strânge-l, strânge-l! Strânge-l, hai sus, că la calciu ai căzut, n-are voie să o iei, strânge-l! Strânge-l! Vino mai sus! Bogdane! Ne scădem pe bandă! Ne scădem pe bandă, ți-am spus! Nu te face! Bravo, bravo! Ia-ți omul! Ia-ți omul, ia-ți omul, stai în fața lui! Cu fața la el! Vino mai sus, ești de acolo! Ăsta terenic. Hai, repede, joacă! Hep, hep! Hai la ea! Dar nu sta în spatele lui, mă, dar tu nu înțelegi limba română ce ți-am spus eu! Așa, urcă! Nu n-aud! Joacă! Bogdane, vino și ajută-l, mă, în pușca mea! Ok. Hai, Cotu și Iona. Aha, mă, vezi ce intru. Vezi ce intru. Deschide-o! Așa, Du-te, Dragoș. du-te, Dragoș, du-te, insist acolo! Hai, Vlad, în care! Hai, Vlad, în care! Bine. Dă-o! Coboară, coboară! Hai la ea, Eli, mai repede! Darian, ce Du-te! Du-te! Hai la ea, Raul! Eli, aleargă, mă! De-aia te-am băgat să alergi! Bun, urcă! Hai, iar îmi sari, mă! Vezi? Iar îmi sari în fața lui, normal că dă pe lângă tine dacă sari! Stai pe picioare! Ia-ți omul! Ia-ți omul! Lungă, deschide pe bandă! Hai, aleargă Eli! Urcă Eli! Urcă-l mai repede, Eli! Unde ai dat-o, mă? Ei! O, Safino! Vreau să vină Roxai, bă! O, să fii noroc! Pe bancă! Hai mai sus, că e 0-0! Bă, leagă! Nu te face, Raul, strânge-l! Bine, bă! Bravo! Du-te! Du-te! Bravo! Du-te! Vino, mă, care ești aici? Ca și la Doi voi. egal. Sus! La minge, Raul! La minge, Raul! Spate-o! Nu mai pot, e deja. Spate-o! Ei, caut acolo. Trau. bă! Domnul, să nu mai Doamne, Nu mai vreau să te pește. Strânge-l! Este gol! Offside! Mișan! Mișan! Vine, mă, mai repede și bate-o! Eli, treci în bandă aici! Bă, dar tu nu te uiți, bă! Tu nu te uiți, bă! Hai că iese, hai că iese!
Cal! Ei! Ei, vină mai în bandă aici! Și ăla, atât. Mai în bandă, Eli! Aici vină mai central și mai în bandă, stop! Nu te mai aproape de el, mă! Și deschide aici! Nu joc aici, mă! Urcă, că ai culoare, ai zis că vine capul sus! Nu te du în interior, deschide! Deschide! Ei, dă-mă poza aia, mă! Raul! Ai o greșeală și ieși! Mă băgați în locul. Luca! Pește. Hai sus un pic! Hai ea! Bravo, dă-o! Dă-o! Dă-o, Raul! Nu te face, fără faul! Offside! Offside. Hai, lasă-l pe Paul să bată! Pune mai în față un pic! Și dă-o lungă! Hai la ea! Dacă mingea! Băi, vină mai repede, aoleu! Hai, echipă. De joacă, da! Hai, Vlad! Nu te alergă! Hai, Vlad! Aleargă! Bravo! Bun, 2-2. 2-2.